close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Episod din GTA 5 Online. Suntem singuri, singuri cu tot, nu suntem cu nimeni și cu toate și da. Suntem cu elicopterul și vreau să fușuiește la magazin. Prima dată să pună ceva de la magazin, să pună bani și cu toate. Și după poate facem niște misiuni la Frank acolo la Sandio. Și da, aici să mergem să punem niște bănuți și cu toate. Și da, ești nou abonat de dă un poate hai să strângem like-urile, să strângem peste, nu știu, hai să strângem și noi 300 de like-uri. Vreau să facem nu, hai să mă gândesc cât strângem like-uri. Hai să strângem 30 like-uri sau 50 de like-uri. Câte strânge pe episod, poate strângem, eu vreau să strânge 50 să strângă și cu toate. Așa, îmi pun nici nu aici de nimic, nu știu, este acest, poate că este elicopterul pe stradă. Dăm aici, dăm banii, dăm banii. Am intrat în deșa rămânăm. Lasă-mă, fur eu de aici, am vrut să te omor din numele bănuții. Bănuții. Ok. Și plecăm și noi ușor, acum plec și eu și puteți să plecați mașiniților. Oamenilor, toți cei care sunteți. Bun. Și vreau să scap de poliție, sau de ajungem imediat la filmul Frank și facem niște misiuni și după mai facem acolo niște misiuni, pe acolo și cu toate. Să facem money, știi, bănuții și cu toate. Așa. Sincer zic la voi, voi uitați pe episod și cu toate. Sincer, voi îți place seria de GTA Online? Sincer zic, pentru voi. Îți place seria de GTA 5 sau nu? Îți place seria de GTA 5 Online și cu toate. Ești ce mai boss posibil, ce mai boss și ce mai șmecher tu îți place seria de GTA 5 Online și mai facem episoade cu GTA Online, mai facem și cu episoade cu Ares și cu toate. Poate de mâine sau de azi pe mine vedeți pe canal din eu să păstez, asta e ideea. Eu fac un live și nu știu, fac mini live, da? Uite, n-am chef și n-am chef să fac live-ul, sau n-am deloc lene în mine. Fac pe mine live și cu toate. Poate cu ale dinainte. Ale nu vrea să facem live, facem episod. Asta e ideea, știi? El nu vrea să facă azi episod sau nu știu, azi sau mâine face live. Nu facem live, facem episod, știi? Cu toate. Și mai bine, fac episod cu toate. Da, și acum poate mai multe like-uri. Să vedeți, asta e ideea, voi vedeți episodul pe canal și cu toate și îți place ce fac cu GTA Online, seria de GTA Online
și cu toate, nu-i place, ești prost. Și cu toate, cineva nu-ți place și dă dislike, e prost. Nu zic așa, de cineva nu-i dă dislike, cineva, nu știu cine dă dislike, nu știe cine dă dislike, asta e ideea. Știi? Nici cineva îți dă dislike, e prost. De cineva ne dă like și cu toate, e prost. Asta e ideea. De cineva ne dă like, cineva dă like și cu toate, sau mai multe, zice, bă, îmi place să ăsta, îmi place seria ta, să mai faci, să mai așa. Îți place seria, te fac, mulțumesc, îți place. Bun, hai să... Bun. Hai să mergem în spate. Așa, mă mănâncă nasul. Ok, hai să vedem... știu, misiunea din ea am făcut în fiecare zi. Misiunea ta din să mă doi oameni unde sunt, vezi, unde e locația asta de aici. Unde are pe aici se spawnează băci. Ei sunt pe single player sau așa. Aici din eu să mă pe doi gandeani pe aici, se plimbă pe aici și noi să luăm bancă în asta e ideea, o bancă pe acolo, mă pare pe hantă. Noi misiunea ta să luăm un bancă frumos și mergem pe hantă. Să vedem pozele cu DJ-ul sau ce, asta e ideea. Așa, vreau să-mi iau arma în mână, poate arma asta. Trebuie să vedem, s-a întors. S-a întors. Da. Mă așa, la văjarea. Am dat în cover. M-am dat și la... Hai, m-am dat și-o frumos la... Și cu toate, nu mai zic cu așa, vine și cu toate. Ok. Noi să găsim, scrie acolo, să găsim iartul la ăștia. Să găsim filmanții, o poză, ceva acolo. Cu... Fără cineva piesa lui DJ, ăsta cu... așa, vedeți aici numele, ce DJ. Așa. Uite, vedeți în față, nu se vede bine, un pic în față, nu vedeți, unde degeata de la așa, e în față, e un iantul, unde e așa, să facem. E un iat acolo în față, e în față. Asta de eu ne-am fost un pic, eu ne-am fost așa, m-am fost și eu cu pafolul și cu toate. Bă, ne-am fost eu mai mic, am fost frumos cu familie, cu mama mea și cu tatăl meu. Am fost cu banca frumos, a fost din, nu știu, a fost seară frumos și eu am fost mai mic. De mult a fost, eu am fost mai mic, așa, am fost mai puțin mic, pe acolo puțin mai mic. Și eu am avut frică de artificii. De artificii am fost frică. Bă, am avut frică de artificii, am fost mic. Păi mic a fost eu. Și cu toate.
Și am fost și mai mic din nume, nu am fost mic, am fost un pic acum din bebuliu și mai mare un pic. Noi din toate. Da. Eu înainte n-am știut nimic cu toate, n-am știut nimic cu tot și n-am știut am bac. Lasă unii din bă, ce trage, bă. Ce trage, bă. Ata e jos de tot. Unde e, mă? E pe aici. Așa. Mai e unul pe aici? Vreau să văd mai e pe aici cineva. Nu mai e nimeni. Nu mai e nimeni. Mai e unul aici înăuntru? Bun, e terminat și ăsta. Acum ieșim și noi din... să intrăm înăuntru, să vedem ediții frumos și cu toate. Așa. Aici o să am asta. Poate ăsta e undeva pe aici. Ăla unde e? Uite mă unde era. Panorama, mă. Punem și de la mără food. Bă, noi n-am uit. Așa. Așa. Ia mă de aici, așa. Bă, mai pune un omoră pe mine. Nu să nu mor. Unde aici era? Așa. Trebuie să caut peste tot. Pe aici nici nu este, nici nu e. Nu e pe aici. Nu e nimic. Singur este sus e. Pe aici pe scări și poate sus acolo e. Aici să avem grijă, mă cap aș gura, aici îmi dă un cap. Unde e, mă? Ok. Uite aici. SOS. Da, adică o fată, serios. Să vine picăptele, frumos. Okay, that's Drake, and that Wow. looks like the Diamond Casino. So that's the venue for his league party, huh? I'll look
Asta în viață. Hell no. No, I mean the other boss. Hey, Monty, this snooping through our shit has got to. Wait a minute. You got a penthouse at the Diamond? Hell no. Yeah, how about we Pardon? compare notes later and focus on fiat crawling with armed guards? Calaș. Yeah, alright. Ma. Hey, you hear that? Man, get the fuck out of here. Bă, vezi, vezi. Cum a... Aia. Eu am tot de i-am tot de pachete. Shit. Acum fugim cava super de noi. Sunt doi în spate, trage mine. Să-mi trage în... Așa. Am scăpat și-o frumos de ăștia, de misiune, este perfect. Da, elicopterul meu e departe și e departe, mâncava sufletul, e departe. Da, e departe elicopterul. Da. Luăm la TV, știi? Până să iau și eu mașina mea, știi? Sau mă duc, bă, mă duc cu ATV-ul, mă. Ce să mai spawnez, mă, mașina. Am auzit un ATV și pot să mă duc până acolo. Cu ATV-ul. Opa, întetege ATV-ul. De ce te mă așa băgă mea și pul la tine de trecu de... Bă, așa... Nu știu de din impact când ceva de pinte așa. Doamne, așa și în Los Santos. Intră, se bagă așa ca plăștii. Și uite, uite. Uile. Bun. Acum intrăm noi frumos în sediul la Frank frumos. Și, da, Doamne ajută-ți să... Așa. Bun, hai să vedem cât am filmat. Păi, ok, de mai ține episodul și cât putem. Mai da, la filmare, cât am filmat. Am filmat 1.90
5 pe acolo. Bun. Așa. Mai facem mai niște misiuni. Ne toate. Bun. Așa. Și dăm și noi aici un rezi frumos. Hai lăsăm păsănii frumos, cu geacă frumos, sac. Uite pantaloni, nu știu, de nu-mi place pantaloni, e ok. Cu toate. Așa. Asta de linii azi poate fac abonați ăsta, mă, fac 600 fac 600 de abonați, fac 600 de abonați și fac azi sau mâine dimineață de înțeles, sau de așa. Mâine și cu toate fac ziua, n-am făcut în viața mea, nu acesta. Și mai bine mi-au un Lady Bubble de șampanie, de copii din fără cit, fără de la cit de la să te beți așa, de așa de copii, de copii. E bun, am băut și îmi place, e gustul, e de Bubble, frumos. Și da. Banii inițiali ne vedeți acum în bancă. Eu am făcut în fiecare zi haiz de la Caio. Am făcut fiecare zi haiz de la Caio, da? Eu dinainte de ies la altele așa, am făcut un haiz cu un prieten, două așa. Și ce m-a picat? Am făcut un episod și ce m-a picat? M-a picat tiguanca. Tigul de aur. Și cu spate un cerc cabastru, în viața mea nu m-a picat tiguanca, E de la cu 2 milioane, nu a picat în viața mea și deloc nu m-a picat. Și m-a picat. Bine, noi am făcut aici la Caio. Noi am făcut, este perfect de noi am făcut. Doamne, acum e, da, e muzica asta, dar ai din îmi dă copii. Ai din îmi dă copii la muzica asta, îmi pare, din îmi dă copii la muzica asta, nu știu, din îmi dă copii la muzica asta, Doamne ajută să nu dea. Hai, îmi dă copii din Doamne, tot îmi dea copii din la muzica asta. Aici misiunea asta să furăm laptopul lui băiatul ăsta cu geacă, vedeți, cu geacă cu geaca, pe ăsta, să furăm laptopul frumos cu tot, vedeți? Să furăm laptopul lui și e dă cu strica, bam, cu mine, în carateul meu. Și e ce face? Fuge. Și după sună la maza la...
Așa, punem și să am și o viață frumos și vreau și armură. Mai trebuie să mai iau un armură și mai îmi trebuie niște armuri. Așa. Man, don't lose him. De pe acolo nu putem, de pe aici putem. Ha, băi, să dau aici în cap. Like we doing this the messy way. A fost pe lângă pe el. Hey, you gotta put these assholes down fast. Alright, shit, stay focused. În cap am dat ești bun. E bine, am tras bine în cap, ești bun. Punem și banii de aici. Hey, don't get stuck in the shootout. Keep moving. Why aren't they dead yet? John, pe ăsta am dat în cur. Aoleu. The elevator's going down. It's headed to the Pe ninth ăsta am floor. tras în... Nu mai zic unde. Uite și pe ăsta. M-a luat din puțin de viață, ești bun. Down in the club, man, stay cool. Last thing we want is a fucking panic. Bă, pe ăsta din așa am dat unde am tras. Încolo, că v-aș gura voastră. În gon sunt... Nu mai zic unde. Make it happen. Nu mai zic unde din... Ai... Am zis, unde am tras în... Da, în pân. În pulă. Stătem și așa. Mamă, mai am jumătate de viață, să-mi trebuie și vă, știți viață. Frumos așa. Punem și amurăm. Bun. Aoleu de nimic. Așa. Aparte, bă. This is so not fire. Da, așa. Nu se versă la mâinte. Nu se vansă la mâinte, ce să mai zic? Nu se vansă la mâinte? Stop! I surrender. Please don't kill me. You got it all right. Time to get sure. out of there. Okay, options. Go back via the elevator to the garage, or just walk right through the main gate. Up to you. Hey, the finish line right there. Let's move. Așa. Trebuie să pun și eu niște pe ăștia din ei. Să fără mașini de pe aici din ei. Să-mi fă de aici, bă, din... Ce? N-am mașină din ei, poate. Am mașina afară din ei. E mașina în filmele, aia e. Mergem cu asta. Așa, 8.
Bă, poate mi iau și o mașină de asta în joc. Mai ok, îmi place mașina asta și îmi vreau și unul. E așa și frumosă. Nu știu, pe asta ne-am vrut și o mașină de asta, am făcut cu aia gont, tot gont. E, mi-a fost ce mai tare gont. Tot frumos și cu toate e top. Bă, mie îmi place să mă joc GTA, să fac episoade și îmi place să fac episoade să cresc din abonați cu toate și tot. Și da, dinainte n-am știut să fac YouTube, deci știu asta de eu zic că așa eu înainte, eu n-am știut să fac YouTube. Înainte nu știu să fac YouTube, eu am plecat din patul pe acolo și în 2021 m-am apucat de YouTube, canalul și cu tot și da, este top și cu toate. Bun, ne-a plăcut episodul de azi și cu toate, de aici se închide episodul și cu toate. Mai facem și de mine, poate cu Alex Bălțan și ne-a plăcut. Pa! Ciao și bye! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.